data de 18 februarie, Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene a publicat versiunea consolidată a ghidului solicitantului pentru măsura 411, investiții în activități productive, iar lansarea sesiunii de depunere a proiectelor este estimată pentru data de 25 martie. Până atunci, autoritățile naționale așteaptă aprobarea Comisiei Europene pentru această schemă de ajutor de stat și nu sunt anticipate modificări majore ale ghidului solicitantului. În cadrul Academiei de Finanțare vom organiza pe durata acestei săptămâni mai multe seminarii live și tutoriale video pentru întocmirea întregii documentații, bugetul investiției, prognozele economice, planul de afaceri, documentele suport. De asemenea, vom discuta despre utilizarea platformei IMM Recover, criteriile de selecție ale proiectelor în cadrul acestui program de finanțare, îndeplinirea cerințelor privind obiectivele de mediu, dar și alte întrebări sau neclarități pe care membrii Academiei de Finanțare le au cu privire la această schemă de finanțare. Reamintim faptul că, în cadrul acestei scheme, întreprinderile mici și mijlocii pot solicita ajutor financiar nerambursabil cuprins între 50.000 de euro și 1 milion de euro, dar fără a depăși de 5 ori cifra de afaceri aferentă anului 2019. Banii pot fi utilizați pentru dotarea cu active corporale și necorporale, modernizarea spațiilor de producție, servicii, dar fără a depăși 50% din valoarea proiectului. După depunerea proiectelor prin intermediul platformei IMM Recover, acestea vor fi evaluate în funcție de punctajul obținut la criteriile privind scăderea cifrei de afaceri, soldul negativ al balanței comerciale, creșterea productivității muncii la finalul perioadei de menținere a investiției. Ulterior, în ordinea punctajului obținut și în limita bugetului disponibil, proiectele vor fi ierarhizate în funcție de contribuția la obiectivele de mediu și caracterul inovativ al investiției. În final, pentru a fi selectate la finanțare, proiectele trebuie să obțină cel puțin 70 de puncte, conform criteriilor de selecție menționate în ghidul solicitantului. Conform grilei de punctaj, solicitantul ideal trebuie să îndeplinească următoarele cerințe. A înregistrat o scădere a cifrei de afaceri mai mare de 30% în anul 2020 față de anul 2019, alocă cel puțin 90% din valoarea proiectului pentru investiții ce contribuie la obiectivele de mediu, solicită finanțare pentru un cod CAEN ce are o contribuție negativă la balanța comercială, respectiv importurile sunt mai mari decât exporturile, va propune un proces sau un produs inovativ, asigură o creștere a productivității muncii de peste 15% la finalul anului 3 de sustenabilitate față de datele înregistrate în situațiile financiare aferente anului 2019. Înscrie-te în Academia de Finanțare, participă la aceste discuții și află cum poți întocmi singur documentația necesară depunerii proiectului în cadrul măsurii 411 investiții în activități productive.